Parcă e mult mai cozy, așa, și mai aproape de ceea ce înseamnă Crăciun și la noi. Și asta e intrarea. Zici că intri într-un festival. Este inspirat din poveștile scrise de frații Grimm. Cred că ăla e un preot sau nu știu pe ce este și Krampusul. Sunt desene proiectate pe clădire. Vor să facă poze cu ele. Hello, hello! O nouă zi. Bună dimineața! Este a treia zi. Bună ziua, de fapt, e prânz. Este a treia zi în Germania. Vremea nu prea ține cu noi, nu a nins deloc, ba chiar a început să plouă. Și parcă e și mai frig. Da, bine, frigul nu e o problemă. Avem haine destul de groase, dar plouă. Da. Acum suntem în Rothenburg. E un fel de mini-oprire. E un orășel, da. E o mini-oprire. E o escală, Da, să zicem așa. Ne îndreptăm spre Schloss Kaltenburg. No, oricum, cuvintele lor sunt Stai că făcute vine mașina. pentru alți oameni, nu pentru oameni obișnuiți. Da. La ce pronunții au. Oricum, vizităm târguri de Crăciun. Bine, aici este o oprire, nu știu, presupun că e târg de Crăciun și aici. Da, Deschis dar e și un la ora orășel asta. așa micuț, un orășel cetate. Da. Am venit să-l vizităm. Foarte drăguț, din căsuțe, la fel, din turtă dulce, tipic acestei zone. Da. Tipice acestei zone. Vedem ce e interesant pe aici. Iar târgul la care vom merge este organizat în castel, în curtea castelului. În orașul Abia aștept viitor, să nu? mergem, da. Da. Schloss Kaltenburg. Și este organizat după povestea... După frații Grimm. După poveștile din frații Grimm. Da. Zici că este Sighișoara. Bine, na, Sighișoara, la fel ca Sibiu, sunt orașele create de nemți, de sași, nu? Se seamănă foarte mult cu orașele lor vechi. Dacă aș filma doar străduța asta, ați fi zis că sunt în Sibiu, Batapariu. La fel case, foarte multe case micuțe, colorate, străzi înguste. Iar oamenii sunt și așa îmbrăcați. Noi suntem cu două pulovere pe noi, colanți, iar unii oameni nu au nicio treabă. Merg cu pantaloni scurți. E fer? Nu e fer. Străduța asta este super cute. Sunt foarte mulți brăduți tăiați și puși la ferestrele oamenilor sus. E super interesant și super cute. Cu luminițe. Cred că am găsit și cea mai îngustă străduță din acest orășel, cetate. E în față. Să vedem cât de îngustă e. Bine, nu este chiar cea mai îngustă, dar orășelul ăsta chiar promite multe. Super interesant. This bittersweet Christmas.
Sincer, locul ăsta mi se pare că te aduce mult mai mult spre Crăciun. Parcă e mult mai cozy așa și mai aproape de ceea ce înseamnă Crăciun și la noi. În Nuremberg, sincer să fiu, n-am văzut un brad așa mai mare, împodobit cu luminițe sau ceva. Erau brăduți micuți pe aici, pe acolo, luminițe, da, dar parcă nu erau brazi împodobiți sau cum te așteptai a fi la un târg de Crăciun. În schimb, aici s-a schimbat puțin situația. E o clădire super veche, presupun că este primăria veche sau ceva. Și în piața acesteia e așa, sunt foarte multe tarabe cu un brad împodobit doar cu luminițe. Dar e parcă altceva. Sincer, sunt curios părerea Roxandrei. Nu ne-am vorbit până acum, dar sunt curios să văd ce părere are despre Nuremberg. Pentru că târgul respectiv este votat de foarte multă lume ca fiind unul dintre cele mai frumoase târguri de Crăciun. Și nu prea ne-a dat pe spate. În schimb, am venit așa random într-un orășel ca o iscală și am găsit această cetate, orășel cetate. Ia vine, Roxandra. Care e părerea ta despre acest orășel, acest târg? Nu știu ce am căutat în Nuremberg. V-am zis că o să ai părerea asta? Nu m-ați crezut. Nu știu de ce ne-am pierdut 3 zile în Nuremberg, efectiv. Mult mai drăguț, mult mai drăguț. Asta e locul ideal pentru un târg de Crăciun, pentru o poveste de iarnă. Da. Chiar așa este. Veniți în Rotterdam. E fascinant. Rotterdam? Hai să luăm cârnați. Cât de fascinant este. Efectiv, orice clădire, unde te uiți stânga, dreapta, Uite tu cum față, arată, spate. parcă e altceva. E altceva, nu? Da. Este superb și pe lângă casele care par toate din turtă dulce și colorate și cu diverse forme. Doamne, și mirosurile astea, din nou ne întoarcem la mirosurile astea. Așa că recomandăm. Este superb. Se ridică cu siguranță în topul nostru al târgurilor de Crăciun. Ne-am luat. Ne-am luat un cârnat. cârnați. De care ți-ai luat? Tu ți-ai luat din ăla subțire? Din ala Da, subțire. Și eu un fel de cabanos mi-am luat. 10,50 € am plătit pe amândoi. Da. Preț chiar mai bine decât decent. Super bune prețurile, Da. contrar așteptărilor, că tocmai Germania nu e o țară ieftină. Dar și pe vin fier, la târguri, am plătit cam în jur de 4,50 €. V-am fi spus cum sunt cârnații, doar că ce credeți? Atât a mai rămas din ei. I-am mâncat pe toți. Primul a fost demențial, super bun. Pe toți Primul, pe amândoi. adică cel subțire și rotund. Da, Spirală. spirală. Doamne, genial. Da. Asta e așa și așa, dar tot e bun, adică... Îi seamănă mai mult cu cabanoșii de la Cabanoșii Luca. noștri, da, exact. Dar e bunicel. Nu m-aș întoarce la el, adică tot pe primul l-aș prefera. Da, super Pentru bun, 5 adică... euro, amândoi? 5 Nu euro. amândoi, fiecare? 5 euro unul, 5 euro jumate celălalt. Da, super bun. Super Având în bun. vedere că e și preț de târg de Crăciun, da, e ok. Da, până la urmă e doar un cârnat într-o felie de pâine, dar... Da. Din păcate nu am avut foarte mult timp de vizitat aici. Am vizitat doar străduța principală și primăria veche sau ceva, unde se ținea târgușorul. Și da, dacă vreți să să veniți să vizitați Germania pentru târguri, zic să nu zăboviți foarte mult în Nuremberg. Nu mergeți în orașe mari, gen Nuremberg sau München, veniți aici, pentru Da, că e wow. Rotenburg e incredibil de frumos. Probabil o seară sau o zi e de ajuns. Dacă v-ați lua cazare fix aici, să vedeți și seara când majoritatea lumii pleacă, ar fi mai interesant. Acum ne îndreptăm spre Târgul de Crăciun, inspirat din poveștile de frații Grimm.
Să vedem acela cum este, să sperăm că se ridică așteptărilor. Pentru că acolo am plătit și bilet, 12 euro biletul. Și să vedem dacă merită. Te vedem de acolo. Ne-am pierdut de gașcă. Și trebuie să-i Ne-am recuperăm. pierdut și fugim. Fugim să-i găsim. Ce se întâmplă când ai și un copil mic pe lângă tine? El e șeful, nu noi. Exact, da. Dacă e ora lui de dormit, cine suntem Nu noi să ne contează ce punem în calea planuri lui? ai tu, că Da, cine suntem noi să ne punem în calea lui? Deci am plecat din Nuremberg, am făcut check-out-ul, am plecat, ne-am oprit bineînțeles la o cafenea la ieșire din Nuremberg. Apoi Fără cafea noi nu funcționam. Da. Nimeni din acest grup nu funcționează, mai puțin copilul. Dar și el bea babicino. Babicino, da. Cine a mai inventat și asta? Da. Și am făcut, cred că, cam în jur de 50 de minute, aproximativ o oră până aici. Chiar de aici până la Schloss Kardenberg. O să lăsăm O să lăsăm scris, pe da. ecran cel mai bine. Va mai face cam 2 ore. Iar de acolo până în München, pentru că în München avem cazarea în noaptea asta, vom face o oră. Ceva de genul. Deci suntem așa, pe drum. Și mâine seară schimbăm cazare. Da. Stăm unde? În ce oraș? Surpriză? Ha, eu iar nu știu. Bineînțeles. Și asta e intrarea. Zici că intri într-un festival. Câte luminițe colorate. Deci, acest târg, cred că am mai zis, este inspirat din poveștile scrise de frații Grimm. Este impresionant cât de multe luminițe sunt. Cred că pentru copii este perfecțiunea întruchipată. Nu pot spune că nu și pentru adulți, că și pentru mine este la fel. Deci planul este următorul. Trebuie să mergem să bem niște vin fiert, pentru că avem nevoie. N-am E băut deloc. ora 5:30 seara. Da, e 5:30 și e întuneric beznă. Am făcut 2 ore din Rothenburg Da. până aici. E beznă. Dacă n-ați văzut și dacă vreți să veniți să vedeți un târg super mișto de Crăciun, duceți-vă în Rothenburg. Da, și apoi Puteți veniți să aici. dați skip sau măcar o zi puteți să rămâne în Nuremberg, dar după o zi neapărat în Rothenburg. Și aici. Aici Adică încă la- nu știm, Încă de-abia nu intrarea. știm, dar doar ce am intrat și ne-am oprit la toate căsuțele și Da, am e foarte filmat miros. toate Miroase a luminițele. tortă dulce. Peste tot miroase tortă super dulce. bine. Încă nu miros nimic la vin, gen nu-i un miros la vin specific, dar cred că îl găsim. Sigur îl găsim. Bine, târgul ăsta este mai mult pentru copii și poate avea o surpriză și nu găsim niciunul, așa că Mă îndoiesc totuși, Da. dar vă ținem la curent. da. Haide. Aici arată ca un hambar. Vai, dar ce miros vine dinăuntru. Mamă. Magazine din piele. Tot felul de ornamente de Crăciun. Din lemn. Cred că și de aici vine mirosul. Miroase super bine. Bețișoarele astea parfumate. Doamnele cred că sunt în pauză de la un program pe care probabil l-au avut sau urmează să-l aibă. Pentru că am văzut tot felul de imagini cu costume, cu animații. Tot pentru copii. Bine, și nu numai, că și pe noi ne încântă, de asta am și venit. Nu cred că se vede, dar sunt două fete care practic scutură din perne și au un aparat care aruncă niște... Zboară puful. Da, Cred puf, că puf da. e. Da, bine, nu-i puf.
E ceva sintetic, cred. Uite că ajung până la noi. Deci că sunt fulgi de nea. Nu, cred că a început să ningă. Sau e zăpadă artificială de acolo, da. Deci aici, principalul dulce sunt nucile astea caramelizate. Și miroase incredibil de la ele și sunt extrem de bune. Recomandăm să vă luați dacă aveți chef de ceva dulce. Și nu-i târg de Crăciun în Germania în care să nu apară monștri din ăștia. Doamne, deci sunt Ce extrem interesante de sunt. înfricoșători. Tot felul de modele. Nu Wow. știu cum se cheamă. Cum se cheamă? Mai ții minte? No. Krampus, parcă se chema. Cred că Krampus. Așa se cheamă personajele acestea. Probabil pe lângă vin fiert o să luăm și un cârnat. Pentru că e păcat să nu vii aici și să nu încerci cârnat. cârnații. Da. Cam ăștia suntem noi. Problema e că coada aici este extrem de mare. Cred că sunt vreo 10 persoane în față. Mai căutăm. Poate găsim și alte tarabe. Dar, cred că am văzut de unde pot să iau vin fiert. Mergem în față. Mai știți măștile pe care vi le-am arătat atunci? Am găsit și personajele din spate. E o zână, un înger de fapt. Cred că ăla e un preot sau nu știu pe ce este și Krampusul. Incredibil. Ce mișto. Dacă ți-e frig, măcar ai puțin foc să te încălzești. Ne-am îndepărtat puțin de zona aceea aglomerată de strada principală și aici e mai mult spațiu și mai multe zone organizate pentru copii, diversi oameni costumați în diverse costume. Este și un patinoar în spate. Ai și locuri de mâncat, de la paste, la cărnați, la tot felul de burgeri. Dar fiecare căsuță e împodobită atât de frumos. E magic. Și față de alte târguri, chiar te simți ca la un festival, pentru că e atât de mult spațiu și atât de multe locuri amenajate să stai, să iei un loc unde mănânci, unde bei ceva. În Nuremberg cam lipsea lucrul ăsta, cel puțin în târgul principal din Piața Mare, de lângă Catedrala Maicii Domnului. Era foarte dificil, pentru că era doar căbănuțe de unde îți cumpărai ce doreai și stăteai în picioare, în aglomerație. Și din cauza asta se aduna o aglomerație imensă, pentru că nu aveai unde să stai. Într-un loc mai retras, să savurezi mâncarea sau băutura sau pur și simplu să te odihnești. Pe când aici e foarte mult spațiu. Iar în față v-am zis că este un patinoar și uitați-vă cât de mult loc. Practic e o arenă aici, unde în mijloc s-a creat un patinoar pentru copii, dar uitați-vă câte locuri. Poți să vii să te așezi aici, adică chiar dacă nu mai e loc în spate, poți să vii să stai aici și să... Clar, n-ai cum să construiești o arenă la fiecare târg de Crăciun, dar poți să amenajezi câteva locuri.
Iar cineva a rămas responsabil cu căruțul. Da. Puteri mari, responsabilități mari. Dar Cum te-ai ar zice așezat bine unchiul lângă Spider-Man. foc? Vezi să nu ți sară scântei pe geacul. E puțin frig și am ales să stau lângă foc și să mă încălzesc. Dar cred că în mașină o să vă umplu de miros. Da, și eu cred la fel. Aia e. N-aveți ce mi-e faci, frig, trebuie să mă mie chiar mi-e suportați bine. așa. Cum? Mie chiar mi-e bine, nu mi-e frig. Da. Când stai pe loc, Da, da. Oricum e mult mai bine aici, că nu e atât de multă aglomerație. Dar o să ieșim în curând înapoi în strada principală. Ca să venim la acest stăr de Crăciun, care este amenajat în curtea unui castel. Bineînțeles că a trebuit să plătim bilet, pentru că chiar e un loc festiv. Nu este doar un simplu tăr de Crăciun. Și sunt foarte multe lucruri amenajate, v-am zis, tot felul de spectacole pentru copii, patinoari și așa mai departe. Am plătit prețul de 12 euro și jumătate pentru adult, dar aveau și opțiuni pentru copii, dacă nu mă înșel, 5 euro și, bineînțeles, pentru localnici era mai ieftin. Pentru turiști era mai scump. Dar e un preț decent, adică nu mi se pare mult, 12 euro și jumătate pentru asemenea loc. Merită. Să vedem ce se află aici. Din nou un loc amenajat, cred că pentru copii. Sunt desene proiectate pe clădire. Ce drăguț! Wow! Luminițe. Foarte drăguț. Wow! Ceva diferit. Nu vezi asta la orice târg de Crăciun. Își merită banii din plin. Chiar e foarte frumos, ceva special. Că peste tot vezi târgurile astea de Crăciun comerciale, care devin din ce în ce mai asemănătoare. Dar e foarte rar să întâlnești un târg care îți oferă ceva diferit. O poveste. Și târgul ăsta chiar te duce într-o poveste. Am mers câțiva metri și am văzut 3 focuri amenajate. Și am dedus din când m-am plimbat până acum că focurile sunt amenajate în locurile unde oamenii mănâncă sau beau. Unde sunt locuri de stat. Ceea ce mi se pare foarte interesant, pentru că, ok, au zis, punem un bilet pentru că investim foarte mulți bani și amenajăm și chiar merită să plătești acel preț, care nu mi se pare foarte mare pentru ce oferă spațiul. Și cu toate astea, v-am zis, s-au organizat atât de multe focuri în locurile unde te așezi. Asta deduce că s-au gândit la oameni, s-au gândit la nevoile lor. Nu contează doar banii pe care îi primești, ci contează ca și omul să se simtă bine și să nu înghețe de frig. Foarte tare. Singura chestie care e negativă, să zic eu așa, este acest noroi de pe jos, care, nu e foarte plăcut, mai ales când ești cumva obligat să vii cu mașina aici, pentru că nu ai altă variantă, fiind în pădure, dar, cumva, asta este, mai treci și peste o ploaie. Pe lângă casele luminate, au tot felul de felinare, tot felul de modele, copaci împodobiți, bineînțeles. Nu este atât de chicios, adică nu este chicios să-ți sară în ochi și să fie deranjant, dar în același timp e atât de plăcut și nu știu ce cuvânt să folosesc, de frumos. Pur și simplu frumos. Noi, din păcate, nu am ajuns și pe zi, am ajuns pe la ora 5:30, când deja era noapte, dar nu cred că ar fi fost mai frumos decât pe noapte, pentru că
Vezi luminițe, sunt poveștile deschise, e altceva. Dar acolo în dreapta cântă cineva. Mergem și noi să vedem cine. Ce ai luat acolo? Mi-am luat și niște vin fiert. Unul alb și unul roșu. Că na, nu te poți hotărâi așa doar cu unul. Pentru că e păcat să nu le încerci pe amândouă. Scănile sunt super interesante. Arată cana, da. Da, Wow. sunt făcute din ceramică, cred. Pentru că în zona asta am intrat chiar la o căsuță unde era un domn din Peru, probabil mutat aici, și făcea manual chestii din ceramică. O vază asta super mare era și probabil toate cănile astea sunt făcute aici sau sper că sunt făcute aici Da, par. Sunt foarte frumoase. de către oameni, da. Ăsta e vinul alb, dar mai întâi spunem cum e vinul roșu. Măi, se aseamănă toate între ele. Adică Nu mi se ambele. pare că au un vin făcut special, gen rețetă proprie, dar o căsuță cu rețeta ei proprie, ci sticlă de vin pe care o cumpără și o încălzesc și practic asta e vinul lor fiert. Dar e bun la gust, e dulceag, da. Nu se simte de mult scorțișoara sau piperul, e făcut, nu-mi dau seama ce Uite, ingrediente ieri are. în Nuremberg mie mi-a plăcut mai mult vinul roșu decât cel alb. Da, vinul alb este puțin mai acrișor. Și aici la fel? E mai bun celul roșu? Și acum ăla alb e parcă mai bun. Dar, ieri în Nuremberg, ce am pățit, un pahar de vin, 200 ml, costă 4,5 €, 5. Da. Pe acolo e prețul. Iar o sticlă de 1 litru, același tip de vin, de asta am zis că este un vin cumpărat de ei și după aia pus doar acolo, era 5 euro, o sticlă de 1 litru. Da. Deja făcut cu gustul respectiv, tu doar să-l încălzești acasă și bei. Nu ne venea să credem că ăsta e prețul pentru o sticlă. De vin, da. Da, când te gândești că de fapt tu dai aproape același preț pe un pahar și Da, vine da. și mai plătești încă pe atât pe cană, care poți să o păstrezi sau să o înapoiezi. cana o păstrezi sau o dai înapoi. Noi cred că oricum păstrăm câte o cană din fiecare... Da, până acum am fiecare țară la păstrat, care am mers. de fapt, pe primele din prima zi nu le-am păstrat, le-am dat înapoi. De Pentru că ieri am găsit am alte găsit căni mai altele frumoase. mai frumoase, da. Da. Și acum probabil o să păstrăm una sau pe amândouă de aici, că sunt făcute Probabil din pe ceramică amândouă. și sunt așa mai drăguțe. Wow, uite ce e acolo în dreapta. Da, deci vezi foarte multe personaje, ba crampuși, ba, nu știu, zâne, zeități, Sunt acolo monștri. undeva în spate, dar poate vin mai aproape. Sunt foarte interesant. Da, ca dintr-un film, pur și simplu. E unic Te aici. simți pe un platou de filmare. Și e unic, n-am văzut în viața mea chestia asta. Nicăieri. Germania ne surprinde. Nu mergeți în orașele mari la târgul de Crăciun. Căutați locurile cele mai remote, cele mai retrase. O să vă trebuiască mașină să închiriați, dar aia e. Clar, sunt atracția principală pentru copii. Toți copiii le înconjoară și vor să facă poze cu ele. Ce frumos!
Au grijă de copii. Au plecat în căutare de copii. Ce copii să mai ajute, ce copii să mai facă fericiți. Îmi place mai mult cel din Nuremberg, sincer. Era Ia dă-mi și pe alte cel condimente? alb. Ăla din Nuremberg era mult mai aromat, ăsta nu e atât de aromat. Wow, Ăsta alb Asta e îmi mai place. interesant. îmi place mult mai mult cel alb. Și da. mie. Aici ăsta alb e mai bun. Da, da, da. În Nuremberg cel roșu era mult mai bun. Da. Da, uite. Are o aromă mult mai puternică ăsta, nu știu ce, nu știu, dar e o aromă Și, faină, miroase super bine. și scria în germană, nu prea am înțeles, dar era cuvântul mix. Mă gândesc că poate era o combinație Un între ele mix de două. condimente, Nu, probabil. nu, e o combinație între roșu și alb. Nu știu, dar eu votez pentru vin alb astăzi. Da, și eu la fel. Ce să zic, Are- tu rămâi are cu vinul dreptate. roșu, poftim. Eu rămân cu vinul alb. Mulțumesc, noroc! Știți că vă tot spuneam noi unde ne aflăm, unde mergem, unde ne aflăm, unde am ajuns, unde bla bla bla. Dacă mă uit, sigur, dacă mă uit pe toate înregistrările, odată n-am pronunțat corect. Dar noroc cu aceste căni pe care scrie Schloss Kaltenberg. Deci, asta este locația în care ne aflăm. Singura chestie pe care puteam să ne-o dorim mai mult era să ningă. Oricum, la cât de multă lume e, probabil totul arăta super nașpa pe jos, dar era mai bine decât mocirla asta. Plimbându-mă pe aici, mi-am dat seama că târgurile de Crăciun din Germania, cel puțin din zona asta, sunt mai mult creepy decât, nu știu, cum suntem noi învățați cu Moș Crăciun și chestiile de genul. Chestia asta este o roată pe care poți să o învârți și depinde cât de tare învârți, atât de tare luminează copacul. Cred că e o doamnă acum care vrea să testeze și să vedem acum. Super interesant! E ca și cum ai trage energia către copac. Dacă o învârți în sensul arcelor de ceasornic, curentul, lumina practic intră în copac și dacă învârți invers, lumina iese și se împrăștie în toată pădurea. E incredibil de interesant și îți fură ochii. Îți fură ochii. Cum v-ați imagina casa lui Hansel și Gretel? Bine, nu chiar așa, dar probabil ăsta era castelul regelui din povestea Hansel și Gretel. Curtea castelului. Eu sincer nu cred că e castel. Eu cred că era un han ceva. Bine, e ca o cetate, dar Nu pare cred și că un era han. doar un han, sincer. Foarte, nu știu. Dacă ați fost vreodată în București la hanul lui lui hanul Manuc. Manuc, e fix așa înăuntru.
Doamne, efectiv te trimite în epoca aia de atunci. Nu știu, e un film. Un film. Foarte frumos. Și tot ce este amenajat să te ducă tot în povestea aia. Câte chestii amenajate. Sunt din tablă, din... Nu știu din ce sunt astea. Și aici avem și o scenă pe care probabil se țin diverse evenimente. Acum e oricum destul de târziu, e spre închidere târgul. Se ține în fiecare zi de la ora 10, dacă nu mă înșel, până la ora 20. Mai știți ce vă ziceam că locul acesta este un han? De fapt, poate a fost un han sau castel, nu știm ce a fost, dar acum este o berărie. Aici se produce o bere. Da, uite, sunt niște... Cum se cheamă? Da, uite. În spate, bidoane de bere. Nu, butoaie. Uite, Butoaie, în față da. sunt cisterne unde fermentează bere. Ia să vedem. I-am găsit. E berea Maishefen. Mai șefan. Da. Cine știe să pronunțe, dați un like. Deci probabil locul acesta era o casă a călugărilor. Pentru că ei aici au foarte multe locații de bere unde erau făcute de călugări și cred că astea erau una dintre ele. Orice e posibil. Dar să fii călugăr și să stai într-o asemenea frumusețe. Acum, dar când era înainte, nu cred că aș fi vrut să stau aici. Cred că era primul De lucru ce? care era bine. Da, Era arată printre super bine, primele adică lucruri care era asediat. cu siguranță este restaurat și nu arată așa de la bun început. Dar totuși e super mare și arată super bine, adică ai... Nu știu. Cine nu-și dorește să fie călugăr să stea aici? Eu. Ne excludem pe noi. De aici, din acest magazin, Ne-am luat bunătatea asta de noodles cu porc. Cred că ne-am luat cu porc. Am întrebat care este cel mai bun. Era cu porc și fără porc. Și am întrebat care este mai bună. arată varză călită, sincer. Varza călită cu noodles. Nu știu, dar miroase foarte bine. Da. E interesant. Hai să vedem cum sunt. Să ne așezăm undeva ca să degustăm. Pentru că mâinile noastre sunt pline de pahare. Da. Why not? Ia zi cum e? Deci am găsit ce sunt de fapt. E varză călită, noodles făcuți de casă. Sunt ca niște, bine, noodles. Sunt niște paste lunguiețe, ca niște tăiței, dar foarte groși. Și cu porc. Cred că e ceva. Cât ai bacon. plătit? 6 euro? 5 euro. 5 5 euro. euro jumate. Și da, principalul gust e varza călită. Are gust de varză călită. Interesantă textura. Am gustat și eu și sincer mie nu-mi place. Nu? Nu. Mamă, mie chiar îmi place foarte mult. Dar mie îmi place Bine, și eu varza nici nu călită. sunt înnebunită după varză călită. Da. Dar, nu știu, parcă nu Dar pot e să varză, concep combinația dintre ele. e varză murată călită. Nu e varză dulce. Da, oricum, la 5 euro merită. Da, clar. Da. Da.